poză? Da? Nu bă, te filmez. Ce faci acolo? Da, ce faci aici? Fac o pâinică eu. Faci pâinică? Cum o faci, măi, tată? Cu părintiuță, pentru că vreau să o fac a mea mai mare. Mai mare decât ce? Decât a lui Roxana. Că aș vrea și eu să fie cea mea mare, cum este a lui Roxana. Bă, dar te-ai umplut de făină. Ia arată burta. Arată, ia, dai cu burta încoace. Ia. Uite. Mamă, ești mândru, nu? E un adevărat brutal. Păi și ai făcut pâine? Ai făcut cocă, ceva? Păi trebuie să fac mai mare. Tati. Păi ia arată, aia din mâna ta ce e? Uite. Ușor, nu băga în cameră. Ceva. Păi și nu întins cu ăla, cu... Păi l-am întins-o. Deja. Am întins-o. Chiar am întins-o. Te-am făcut. Încă pe aceste șine de tramvai între stațiile Mihai Bravo și Cristo.